Hai, Ioane, râzi. Râzi, Ioane. Vrea să mă facă camerezi. Vrea să mă face camerezi. Deci, am pe celebre, model, bă. Eu agetim în aia, zice, bampere. Vreau să dau și pe tine. Te bag pe pagina lor de bamper. Celebre. Puneți, dau pe YouTube, puneți un excepționare, $1. Mă fac eu. Ești nebun, săracos? Ia cu mâna tot pe ducerea. Ia-ți mă, ce mai Bă, dă-mă drumul. Păi nu e cu așa. După ce că mai lega, mai mă ștită cap acum. Dă-și ceva de băut. Te bați, Ioane. Mă știți și Mă pușă celebre. Hai că dau mâna dată. Nu m-a face. Nu m-a face dacă... Gâdi, de așa să-ți carpină Da, carteoal. Nu, așa să-ți carpină porciune, așa, gâdi. Ia mâna pe curmă. Ridică capul, plătă-l, bătut. Nu mai Ăsta poate să le Ioane, nu asta e. Ce frumos e. Malte, să fac un meu rotavă.